Am uitat de fapt ca să vă spun pe clip că am și un cont de TikTok care o să postez aici, dar acesta este contul mic, care din câte și vedeți că nu se prea uită oameni la mine. Și mai am și un cont mare, care l-am arond Andrei 48 cu o mare. Vă aștept și pe contul al mare și pe contul al mic. Sper că vă place ceea ce postez și pe TikTok și pe YouTube. Să dați pe TikTok prima dată inimioară, follow, comentarii și pe YouTube like, subscribe, comentariu și în continuare să vedem cum vom progresa împreună, cu toții chiar. Așa că vă aștept pe TikTok și pe YouTube să facem totul împreună cum trebuie.